Dimineața tuturor, dragi ucenici, părinți, stimați părinți de copii și dragi copii. O activitate mai altfel, de care nu avem parte zi de zi și cu care ne-am bucurat să fim și noi părtași, pentru că cred că, dincolo de toate, cultivă frumosul și responsabilitatea lucrului bine făcut. Vă felicit, să vă dea Dumnezeu multă sănătate, putere în a trece peste toate provocările vieții și vreau să vă smulg promisiunea că vom continua astfel de activități. Vă mulțumesc din suflet, mulțumesc și doamnei director pentru găzduire și un succes! Vă mulțumim foarte mult! Vă mulțumim foarte mult pentru parteneriat. Vă rugăm și pe doamna director Mihaela Ipure, care este gazda noastră, și mulțumim foarte mult pentru căldura și ospitalitatea care ne-a primit aici și pentru toate eforturile făcute. Să ne spună un cuvânt de bun venit. Să rămâneam, mă înclin în fața dumneavoastră pentru faptul că ne-ați ales să fim parteneri în acest proiect. Noi cinstim astăzi viața prin voi, prin ceea ce faceți, prin faptul că sunteți aici, prin faptul că zâmbiți, prin faptul că le faceți și pe noi fericiți. Eu vă doresc să vă bucurați de fiecare clipă aici la noi, la Palatul Copiilor, să vă bucurați și noi să ne bucurăm de talentul vostru și de ceea ce veți crea. Mă înclin în fața voastră, mă înclin în fața părinților și să ne trăiți mulți ani și să ne treceți pragul Palatului Copiilor. Mulțumim foarte, foarte mult! Rugăm și domnul profesor Sofragiu de la Facultatea de Teologie din Iași să le spună câteva cuvinte, pentru că dumnealui este profesionistul, este expertul care ne va ghida astăzi în tot ceea ce vom întreprinde noi. Da, mulțumesc! Bine ați venit la cea de-a doua ediție a workshop-ului de mozaic bizantin. Împreună cu mine, colegul meu, Chiriac Emanuel, și cu studenții și masteranții de la specializarea Artă Sacră, în cadrul Facultății de Teologie Ortodoxă din Iași, vă invităm și suntem onorați cumva să începem această ediție de lucru, să zic așa, pe aceste mici suporturi pe care le aveți fiecare în față, cu câte un model, ați văzut că ele deja sunt pregătite, piatra este la fel tăiată, voi nu mai trebuie să lipiți bucată cu bucată și să vă rămați un pic de răbdare. Și o să vedeți că lucrurile încep să prindă contur. Mulțumim totodată tuturor organizatorilor și celor implicați ca această activitate să capete, să zic așa, să vină la realitate și totodată vă invităm și săptămâna viitoare, dacă aveți posibilitatea să veniți și la Iași. Noi avem și la Iași pe joi, pe 28, la Penzul Evarul Ștefan cel Mare și față la Universitate. Da, vă mulțumesc! Deja pentru ei va fi a treia ediție. Da? Mulțumim foarte, foarte mult, domnul profesor și domnul profesor Emanuel Chiriac și tuturor asistenților de la Facultatea de Teologie care îi însoțesc, pentru că ne sprijină și ne vor ghida, vor fi călăuzele noastre în activitatea pe care o vom întreprinde. Îl rugăm și pe Părintele Partenii, că îi mulțumim foarte mult pentru faptul că a sprijinit foarte, foarte mult activitățile festivalului, ale activității de astăzi, ale tuturor evenimentelor pe care le întreprindem în cadrul acestui festival. Să rămână! În primul rând, mulțumim lui Dumnezeu pentru toate. În al doilea rând, chiar mulțumesc Părintele Mitropolit Teofan pentru că s-a gândit să extindă acest festival și până la Piatra Neamț și la noi, la Botoșani. Și mulțumesc Părintele Consilier Crisostom, care este sufletul acestui festival și este cel care dă drumul întotdeauna la multe și frumoase activități pe care le face Arhiepiscopia, implicit Biserica, până la urmă. Mulțumim de asemenea domnul inspector general, inspectoratul școlar, pentru parteneriat, Palatul Copiilor, gazdă de astăzi, de asemenea Facultatea de Teologie, de la Iași, Școala Populară de Arte, pentru că foarte mulți copii sunt aici de la Școala Populară de Arte, Seminarul Teologic, și tuturor părinților. Și îndemnul meu ar fi pentru părinți să îndrăznească, să înscrie pe copii, fii și fiice, diferite vârste, la asemenea activități, pentru că fiecare copil are un talent, un talant, un dar special. El trebuie, în schimb, descoperit, intensificat și cultivat.
este un moment în care, cine știe, peste ani și ani, vă veți aduce aminte că ați început cariera aceasta frumoasă, artistică și tot așa, într-un moment ca acesta de la Botoșani. Vă mulțumesc tuturor și bucurii! Mulțumim foarte mult pentru parteneri de la Parohia Bovidenia și, nu în ultimul rând, rugăm pe Părintele Arhimatit, Părintele Consilier Hristostom să ne spună un cuvânt. Sfinția sa vă dau din casă și au mărturie, este de fapt creierul din spatele tuturor activităților acestora și cred că ne va spune un cuvânt foarte, foarte folositor, încurajator. Să rămână. Nici o presiune deloc. Fără așteptări mari. Bună dimineața tuturor! Bună dimineața! Bună dimineața! N-ați mâncat astăzi? Bună dimineața! Bună dimineața! Așa mai merge. Bună să vă fie dimineața și mulțumim tare mult că ne-ați primit printre voi. Venim de la Iași cu multă bucurie. A fost primiți aici atât de bine și de frumos în a organiza acest eveniment, de Inspectoratul Școlar Județean, de Palatul Copiilor, adică nu, Palatul vostru, de Parohia Bovidenia. Am venit aici împreună cu profesori și studenți de la Facultatea de Teologie din Iași, ca să vă arătăm ce lucruri frumoase facem noi acolo și să împărtășim din această frumusețe. Pentru că aici compun pe ceva pe care domnul inspector școlar general l-a afirmat, că sunteți creatori de frumusețe. Dar ați văzut cum se creează frumusețea? Picătură cu picătură, pietricică cu pietricică. Astăzi punem o virtute, mâine punem o faptă bună, poi mâine un pic de pregătire. Și așa, încetul cu încetul, viața noastră devine ca unul dintre aceste mozaicuri, vedeți, compuse din diferite petricele care sunt experiențele noastre de zi cu zi și care sunt experiențe frumoase, sunt experiențe luminoase. Mai ales atunci când lucrăm cu Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu, atunci când ne-a făcut, așa ne-a făcut, să știți. Ca pe o icoană. De aceea Sfânta Scriptură spune că noi suntem făcuți după tipul, adică după icoana lui Dumnezeu. Și vă doresc ca această activitate să nu fie doar o activitate exterioară în care puneți niște pietricele și vă iese un lucru foarte frumos. Discutam acum cu organizatorii unde să expunem aceste lucrări care sunt sigur că vor ieși minunate și frumoase. Mai mult decât atâta, vă doresc ca viața voastră să fie asemenea unui mozaic pe care să-l compuneți cum vreți voi, dar vă recomand numai cu lucruri frumoase și cu lucruri bune și cu lucruri de care voi să fiți mândri și în care să vă recunoașteți. Bine? Ne-am agreat? Spor la treabă! Doamne ajută! Mulțumim foarte mult! Acestea fiind spuse, putem să trecem la treabă, domnilor profesori? Putem să trecem la activitatea? Vă mulțumim foarte mult! Succes, copilașul! Doamne ajută!